Hei, salutare toată lumea! Hei, salutare toată lumea! Eu sunt Cristian alături de Carlo și astăzi jucăm WWE Pixel Painter. Pardon. Ne scuzați. Mă mai încurc. Vom face un Slenderman. Oh, Dar fucking nu shit going știu. on. De fapt știu. Nu e așa de greu. Pur și simplu faci un Slenderman. Sau eu o să fac un Enderman. Da, frate, fă-ți tu și cere nota. Uneori. Vom face un Slenderman. Dacă stai și tu? Da. Păi și mie nu mi-arată că ești tu. Mi-am schimbat și numele. Mă cheamă Omul Simplu. Omul simplu. Da. Hoppa, Gangnam Style. Eu îl fac cum dansează. Sexy lady. Deci m-am un minut și am fișa goală. Ai fișa goală? Ai pus, nu știu ce culoare, albastru, ceva de genul. Sexy lady. Și e terminat. Oh my gosh, ce bine l-a făcut tipul. N-are mâinile cu ea. Ăla a făcut un cap pe tot. Ăsta a făcut decât un cap. Și ce... Pardon. Uite-l ca mea, uite pe lângă. Oh, ce bine. Da. Deci chiar n-am ce să fac. Mai bine l-aș schimba. Mai bine, dar niciodată să nu spui niciodată. Niciodată. Cum să câștige? Weapon. Ok. Weapon. Eu dai mai repede. Mortal Kombat. Eu îi scriu, dar văd că nu vrea. Bun, oameni, eu o să pun pauză pentru că nu stau să aștept după tip. Oh, da, hai să spun. Salut, am pornit și noi trebuie să facem musa. Ok. Nu știu culorile ei. Eu le-am uitat. Eu le-am pe picior. Uite-te, Cristi. Nu e. Dar am musa pe Eu mi-am amintit. ciorap. Care este? Ești blegomat. Ăsta face un cap.
Ăștia-s ăștia. Noi facem stag-ul. Bine. Eu. Pentru că văd că ești not finished. Nu! Da, da, sunt afon. Tu cu ce desenezi cu alb? Eu cu gluma. Desenezi. Trebuie alb. Bă, dacă te-am știi? Ce culori? Albastru, roșu, alb. Albastru, roșu, alb? Albastru, roșu, alb. Cum? Oh, fuck! Ăștia au făcut niște capete. Ce bine a făcut ăsta! Păi uite așa e, numai n-a făcut bine. Da, liniile. Bă da, așa e, eu am făcut invers. Deci pe Eu am făcut un stag. Nu știu. Uite așa e, nu, uite așa e. O snab. Și aici venea galben sau ceva de genul. Cum am făcut și eu. Tu ai făcut un stag cu alb Basta. și etc. E vremea pentru vot. E sandal al tău. Omul simplu. Nu-mi place niciuna. Nu, serios. Îmi place ăla de jos. Am dat la ăla. Nu mi-a plăcut ăsta. În cap. E... Bau, bum, cica, bau, în cap îți dau. Ți-am dat. Serios câștigă ăla de sus. Really negă. Și câștigător. O, că mai sunt și nu. eu. La care am dat? Dar la ăla cu capul albastru. Și eu am dat din găștea tot la ăla. Și se pare că am câștigat. Nu, e câștigat ăsta. E World Game. Da, oameni buni, dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Și vom mai face serii.